Chiar a fost trimisă prin 11 familii adoptive și fusese abuzată de toate acestea, așa cum știm cu toții, așa cum chiar ea însă își declarase, a fost moartea ei un accident, o sinucită sau o crimă. Era implicată în politică, era un spion comunist, era implicată în mafie. Am studiat 2 cărți audio pentru a face acest clip, pentru a mă asigura că informațiile sunt corecte. Vom vorbi despre viața ei, teorii, speculații, dar și adevăruri documentate ieșite la iveală ulterior. De asemenea, vom discuta și despre faptul că toate străzile duc la Kennedy, dar o fi oare chiar așa? Succesul are părțile sale bune, dar există și reversul medaliei. Faima și fericirea sunt doar trecătoare clipe efemere de bine. Succesul este precum caviarul, e plăcut să-l mănânci, dar dacă îl mănânci în fiecare zi, începi să simți greață. Și apoi atrage invidia, sunt oameni care zic cine se crede Marilyn Monroe asta. Așa vorbea Marilyn Monroe într-un interviu acordat revistei Life cu doar 2 zile înainte de moartea ei. Marilyn Monroe, un nume care strălucește chiar și după decenii. Născută pe 1 iunie 1926 în Los Angeles sub numele de Norma Jane Mortensen Baker, a devenit una din cele mai mari actrițe ale anilor 50 și un simbol absolut al frumuseții feminine. Apropo de asta, știai că a fost oficial considerată ca fiind primul fotomodel curvi din istorie? Mama sa, Gladys Pearl Monroe, avea o viață grea și agitată. După pierderea custodiei copiilor din primul său mariaj, s-a recăsătorit în 1924 cu Martin Mortensen, un imigrat norvegian. Însă, în același timp, avea o relație secretă cu șeful ei de la RKO Pictures, unde lucra la montaj. După divorțul de Martin Mortensen, Gladys a descoperit că este însărcinată. Pe 1 iunie 1926 se naște o fetiță pe care o înregistrează sub numele de Norma Jane Mortensen, folosind numele fostului soț. Dar întrebarea rămâne: cine era cu adevărat tatălui Marilyn? Bunica ei maternă, Della, a botezat-o pe fetiță cu numele de familie Baker pentru a ascunde un adevăr care ar fi considerat scandalos în acea vreme, faptul că era un copil născut în afara căsătoriei. La doar 2 săptămâni de la naștere, ea a fost încredințată unei familii din Hawthorne, California, familia Bolender. Ei erau practic vecinii lor de peste drum. Fusese chiar ideea bunicii lui Marilyn, pentru că, după părerea ei, această familie era o familie înstărită, religioasă, cu bune valori morale și aveau deja copii. Mama lui Marilyn se confrunta cu probleme grave de sănătate mentală, provocate de numeroase crize psihice, cel mai probabil erau manifestări ale unei schizofrenii paranoide, cred că așa se zice, nediagnosticate. Aceste crize o forțau să intre și să iasă constant din spitale psihiatrice, dar cu toate acestea, să nu crezi că ea a abandonat-o complet pe Marilyn. Nu, mama ei a rămas mereu o figură prezentă în viața ei, o vizita din când în când și plătea acestei familii ceea ce astăzi am numit alimente, de $25 pe lună. Au existat o grămadă de speculații despre această familie Bolder, că ar fi tratat-o pe Marilyn rău, că ei ar fi de fapt săraci, etc., etc., etc. Ei bine, nimic din asta nu e adevărat. Familia Bolder era într-adevăr o familie bună și înstărită. E adevărat că poate de Crăciun Marilyn nu primea cel mai scump cadou. Cu siguranță primea un cadou mai ieftin decât cadoul copiilor biologici al acestei familii, dar oricum Marilyn a crescut bine în această familie. O hrăneau, o îmbrăcau, o trimiteau la școală, nu o băteau și nu abuzau de ea. Aceste speculații au existat cu un motiv bine întemeiat, dar vom ajunge și acolo. Între timp, mama lui Marilyn s-a mutat în Los Angeles pentru a fi mai aproape de locul ei de muncă. În această perioadă muncea tot la montaj, dar la o altă companie cinematografică, dar continua să plătească alimente familiei Bolder. Marilyn a locuit cu familia Bolder până la vârsta de 8 ani, iar de aici începe drama. Din acest moment, viața ei a fost oarecum foarte dramatică. E adevărat că a avut parte de abuzuri, dar nu cum a declarat ea. În 1927, pe când Marilyn încă era în casa familiei Bolder, bunica ei, Della, sparge fereastra camerei în care dormea Marilyn, în casa familiei Bolder, și o sufocă pe fetiță în încercarea de a o ucide. Bunica ei biologică, Della, a încercat să o ucidă. După această întâmplare, bunica a fost închisă în psihiatrie. Deci probleme de sănătate mentală în toată familia lui Marilyn au existat și se pare că și mama ei, Gladys, a încercat să o ucidă.
pe Marilyn de 3 ori în acești 8 ani. Gladys ori era închisă în psihiatrie, ori atunci când era mai bine, muncea. Muncind, ea a reușit să strângă bani și în sfârșit în 1934 și-a luat fiica din casa familiei Boulder cu ea. Pentru a putea plăti o casă în chirie, a luat și un credit și s-au mutat împreună într-o casă în zona teatrului Hollywood Bowl, care era o scenă de teatru foarte importantă. Casa pe care ea o luase în chirie avea 3 dormitoare și, pentru a economisi, a închiriat una din camere cuplului Kimmel, care și ei munceau tot pentru Hollywood. Unul din ei era un presupus actor, nu era deloc respectuos cu fetița, o puneau să facă balet și apoi râdeau de ea, îi vorbeau vulgar și în 1935, pe când Marilyn avea 9 ani, domnul Kimmel ce a făcut? Bineînțeles că a abuzat de ea. Marilyn ulterior a descris întâmplarea așa: am descoperit ce este sexul, fără să întreb. Marilyn pe atunci, pe când avea 9 ani, bineînțeles că a povestit această întâmplare mamei, dar Gladys nu a crezut-o. Ba chiar ar fi răspuns ceva de genul: cum să spui așa ceva despre Kimmel? Sunt oameni buni și respectuoși și ne dau o mulțime de bani. Nu mai spune prostii. Asta nu e prima dată când în clipurile noastre dăm peste o mamă care nu își crede fiica. Gladys, când avea momente de sănătate mentală bună, se purta bine cu fiica ei și se duceau destul de des împreună la cinema. Așa a și descoperit Marilyn pasiunea pentru filme. Din păcate, această situație bună durează mai puțin de un an de zile, pentru că tot în 1935, sănătatea mentală a lui Gladys se înrăutățește și își înjunghie cea mai bună prietenă, o femeie pe nume Grace, de față cu Marilyn. După această întâmplare, Gladys e închisă definitiv într-un spital psihiatric. Era de ajuns ca Marilyn să povestească toate aceste întâmplări și deja era o poveste destul de dramatică. Nu era nevoie să fabuleze, dar, repet, ajungem imediat și acolo. Ca de obicei, încerc să spun totul cât de cât în ordine cronologică. Marilyn, o minoră rămasă fără mamă, a fost încredințată de către asistenții sociali chiar acestei prietene a mamei sale pe nume Grace, pe care mama ei o înjunghiase. Marilyn a locuit cu Grace circa 6 luni de zile, după care Grace, fără să-i spună nimic lui Marilyn, o ia de mână și o duce într-un orfelinat din Los Angeles, unde a stat aproximativ 2 ani, până în 37, la vârsta de 11 ani. Pentru Marilyn, evident, chestia asta a fost un șoc, doar ce se obișnuise să trăiască cu această Grace, când la un moment dat, așa din senin, ea o abandonează. Stres post-traumatic și frică de abandon la nivel maxim. Aici încep și fabulațiile, că ar fi schimbat nu știu câte orfelinate și 11 familii și era mereu abuzată și așa mai departe, dar de fapt adevărul e altul. Nu că nu ar fi deja destul de dramatică copilăria ei și fără aceste fabulații. După 1 an jumate de stat în orfelinat, Marilyn se întoarce în casa lui Grace. În acest 1 an jumate, Grace se căsătorise cu un bărbat pe nume Goddard, iar situația lor financiară nu era deloc bună, în sensul că de foame furau din magazine, așa că au considerat că Marilyn ar fi crescută mai bine de mătușa lor, de mătușa lui Grace mai precis, de o bătrână pe nume Anna Lower, așa că au dus-o la ea. Din păcate, după nu mult timp, mătușa lui Grace, Anna Lower, s-a îmbolnăvit, era deja destul de bătrânică, așa că Marilyn s-a întors la Grace, unde a rămas până la vârsta de 16 ani, când s-a căsătorit cu James Dougherty, de 21 de ani. În povestea inventată și povestită ulterior de Marilyn, aici de fapt bărbatul lui Grace ar fi abuzat-o constant și că asistenții sociale ar fi intervenit și apoi ar fi fost trimisă dintr-o familie abuzivă în alta, un total de 11 familii. Asta e ceea ce știm cu toții, dar nu e așa. Ea de fapt s-a căsătorit cu acest James. Am descoperit în una din cărțile scrise de psihologul lui Marilyn că are documente de la compania cinematografică Fox când au inventat povestea cu 11 familii adoptive. Au fost nevoiți să facă chestia asta în urma unui șantaj, dar ajungem imediat și acolo. Acum continuăm cu viața lui Marilyn. După nuntă, Marilyn a abandonat liceul și a devenit casnică. După luna de miere petrecută pe un lac din Ventura, California, s-au mutat într-o garsonieră în Sherman Oaks, Los Angeles. La începutul anului 1944 s-au mutat pe insula Santa Catalina, unde James s-a alăturat marinei militare.
În aprilie 44, James a fost trimis să lucreze în Oceanul Pacific, iar atunci Marilyn s-a întors la Van Nuys, unde a locuit cu părinții lui James, tocmai pentru a nu fi singură, a nu se simți singură. Și aici a început să lucreze la Radio Plane Company, o companie de parașute, cred. În timp ce lucra în această fabrică, Marilyn este remarcată de echipa fotografului David Conover, care documenta implicarea femeilor în război. Pe atunci era al doilea război mondial. El i-a recunoscut talentul și frumusețea și a încurajat-o să candideze ca model. Marilyn a semnat contracte cu Blue Book Modeling Agency, unde a urmat un curs de modeling. Acesta e începutul carierei sale ca fotomodel. Soțul ei, James, descoperă că Marilyn pozase în ziare în timp ce era la muncă. Practic, își aude colegii comentând despre aspectul unui fotomodel și când se uită pe ziar, rămâne încremenit. Și așa, în iunie 1946, se sfârșește căsătoria lor. Marilyn ulterior a vorbit despre această căsătorie așa: căsătoria mea cu James nu mă făcea tristă, dar nici nu m-a făcut fericită. Eu și soțul meu abia vorbeam unul cu celălalt și nu pentru că am fi supărați, ci pentru că nu aveam nimic de spus. Muream de plictiseală. Divorțul a fost finalizat pe 13 septembrie în 46, după care ea a continuat cu pasiunea ei. În 47 s-a înscris la concursul de frumusețe Miss California Artichoke Queen, pe care l-a și câștigat și a participat în primul ei film, The Shocking Miss Pilgrim, în care a avut un rol exclusiv vocal. Este remarcată de Howards de la RKO, iar primul ei contract în lumea filmului este un contract pe un an de zile cu 20th Century Fox, care îi oferea $125 pe săptămână în primele 6 luni și apoi $150 pentru alte 6 luni. Echipa Fox îi sugerează să își găsească un nume de scenă, iar ea inițial alege numele de fată al mamei, numele de Gladys, dar regizorul Ben Lyon îi sugerează numele Marilyn, după o colegă de pe Broadway, iar ei i-a plăcut acest nume. Deci era posibil ca astăzi să vorbim despre Gladys Monroe și nu despre Marilyn Monroe. Tare ciudat ar fi sunat, nu-i așa? În 1949, mama lui Marilyn, Gladys Monroe, s-a căsătorit pentru a 3-a oară, dar soțul ei a murit după 3 ani. După această întâmplare a intrat în depresie, iar situația sănătății ei mentale s-a înrăutățit, așa că a fost din nou spitalizată și închisă în psihiatrie până în 67, iar această psihiatrie a fost plătită de Marilyn chiar și după moartea ei, pentru că Marilyn a murit în 62, iar pe atunci mama ei încă era închisă în psihiatrie. Între anul 49 și 50, Marilyn nu avea niciun contract și niciun loc de muncă. Fără loc de muncă, ea a reluat activitatea de model pentru câteva luni. Tot în această perioadă a jucat și în Jungle of Asphalt. În acea perioadă ea trăia cam de pe o zi pe alta. Trebuia mereu să găsească o modalitate în a-și plăti chiria. Pe 7 mai 1949, un fotograf pe nume Tom Kelly îi propune lui Marilyn să pozeze nud pentru un calendar, pentru calendarul Miss Golden Dreams, în schimbul sumei de $50. Vă reamintesc că suntem în anii 50. Acei $50 erau mulți pe atunci, iar ea era oarecum constrânsă de situația ei financiară să accepte. Și a acceptat. Nu s-a gândit niciun moment că poate la un moment dat va deveni faimoasă și că acele poze ar ieși la iveală. Nu. În acel moment al vieții ei, chiria bătea la poartă, iar stomacul cerea de mâncare. Așa că a acceptat acea propunere și a făcut acel calendar. În 1950, un rol mic în All About My Mother i-a adus un nou contract. Cei de la Fox au reangajat-o, dar de data aceasta cu un contract pe 7 ani. Și a jucat în mai multe filme, cum ar fi Monkey Business Joke, unde a apărut pentru prima dată cu părul blond platinat. O mică curiozitate aici e faptul că personalul din Fox o pun să aleagă din 9 nuanțe diferite de blond pentru a obține nuanța cea mai potrivită pentru ea. Părul ei natural era un castaniu. În același an a obținut și primul ei rol principal în Your Mother is Burning. În 53 a jucat în Niagara ca dublura lui Bancroft și, deși devenea faimoasă, știai că salariul ei rămăsese cel contractual, cel de actriță de rezervă? Toate filmele realizate în 53, Niagara, Men Prefer Blondes, How to Marry a Millionaire, au lansat-o ca star, cu un salariu de actriță de rezervă. Până acum, în perioada 49-53, am vorbit doar despre cariera ei, dar avea și o viață personală. Ce s-a întâmplat în această perioadă?
Înainte de toate, iese la iveală faptul că a pozat nud. Cum? Practic, tipul ăsta care îi făcuse pozele i-a trimis scrisori prin care o șantaja, spunându-i că dacă nu îi dă suma de nu știu câte mii de dolari, va publica pozele. Ea spune asta celor de la Fox. 20th Century Fox acum e în criză. Cum aveau ei să gestioneze treaba asta? Ei bine, au decis că e mai bine ca Marilyn să fie cea care povestește chestia asta și așa au inventat povestea cu 11 familii adoptive care abuzau de ea. Practic, ei au folosit visul american, o fetiță săracă, abuzată, cu o copilărie dramatică și fără niciun viitor și așa mai departe, care a reușit în viață și a devenit faimoasă. Marilyn atunci a declarat că ori poza nud și își plătea chiria, ori ajungea în stradă și că dacă și astăzi ar fi pusă în aceeași situație, ar face aceeași alegere. Nu regreta nimic. Bineînțeles că toată această poveste despre viața ei dramatică nu a făcut altceva decât să îi crească și mai mult popularitatea, pentru că acum oamenii empatizau cu ea. Și eu consider că chiar și fără aceste fabulații, sunt sigură că oamenii tot ar fi empatizat cu ea pentru că chiar a avut o copilărie și o adolescență grea. În 52, când a ieșit filmul Clash by Night, sălile cinematografice erau arhipline tocmai datorită scandalului cu pozele nud și al faptului că oamenii empatizau cu ea. Și știți ce s-a întâmplat cu una din acele poze nud? A fost vândută lui Hugh Hefner pentru coperta primului număr Playboy din 53, al cărui prim număr era cu fotografia lui Marilyn pe copertă. Acest prim număr s-a vândut în 50.000 de exemplare, iar Marilyn nu a fost retribuită, nici măcar cu o cifră simbolică. O mică paranteză pe această temă, recent, în 92, Hefner, fondatorul Playboy, a cumpărat loc de veci chiar lângă mormântul lui Marilyn pentru $75.000. Alte 2 locuri de veci, aproape de corpul lui Marilyn, au fost vândute la licitație, unul pentru circa $200.000, iar altul pentru $400.000. Iar aceste ultime 2 locuri au fost vândute destul de recent, prin 2020-2024, ceva de genul. Deci oamenii încă câștigă de pe urma lui Marilyn. De precizat e faptul că toți producătorii de film nu făceau altceva decât să o sexualizeze pe Marilyn, în sensul că îi dădeau des roluri de blondă prostuță și, deși avea succes, totuși, pentru Marilyn nu era ceea ce voia ea. Era o perfecționistă și inteligentă, de ce trebuia mereu să aibă astfel de roluri? Există multe povestiri despre ea și despre perfecționismul ei. Un actor care a avut cu ea o scenă în care trebuiau să se sărute, ulterior a povestit că a fost ca și cum s-ar săruta cu Hitler. Tocmai din cauza faptului că trebuiau să repete scena ori de câte ori Marilyn cerea. Iar acea scenă a fost repetată cam de 40 de ori. Cum Marilyn voia mai mult, voia roluri mai serioase în filme. Așa că în 55 s-a mutat în New York pentru a studia actoria. Ea înțelesese cum funcționează Hollywood, înțelesese că la început frumusețea ajută, știa că trebuia să treacă prin patul multor producători și a făcut asta cu gândul că ok, acum sunt bombă sexy, dar odată ce voi fi puțin faimoasă, pot alege eu. Așa că s-a pus pe studiat pentru că voia roluri mai importante și mai inteligente. Și se pare că Hollywoodul și în ziua de azi funcționează la fel. Treci prin patul lor, ajungi faimoasă sau faimos pentru că am văzut câți pedo sunt acolo și abia apoi alegi. A avut multe astfel de relații. Cea mai importantă relație pentru ea a fost cea cu Johnny Hyde, un agent influent în Hollywood. El se îndrăgostise nebunește de ea și fusese cel care în anii 40 a ajutat-o să intre în lumea filmului. El, din păcate, avea o boală și știa că urma să moară, iar el în ultimii ani de viață a făcut tot ce i-a stat în putere pentru a o ajuta pe Marilyn să devină faimoasă. La un moment dat, chiar a cerut-o în căsătorie pe Marilyn, dar ea a refuzat. Îi era recunoscătoare pentru tot ceea ce a făcut pentru ea, dar nu era cazul să se căsătorească. Acum toată această situație, presiunea pe care lumea filmului o exercita asupra ei, de blondă sexy, mereu în formă, copilăria ei dramatică, traumele și așa mai departe, au avut un impact deloc indiferent asupra sănătății ei mentale. În plus, provenea dintr-o familie cu probleme mentale serioase. Marilyn avea atacuri de panică și probleme cu insomnia, așa că lua calmante și somnifere.
mereu din ce în ce mai multe. Devenise dependentă de aceste medicamente, iar această dependență îi afecta și munca, în sensul că lipsea des de la filmări, sau ba chiar leșina în timpul filmărilor pentru că lua prea multe medicamente, iar colegii ei de muncă erau oarecum obișnuiți de o Marilyn care leșina sau dormea des, de o Marilyn care nu se prezenta la filmări și așa mai departe. A mers la mulți psihiatri și toți nu făceau altceva decât să-i dea rețetă cu medicamente. Cel mai faimos și controversat psihiatru al ei a fost Ralph Grinson, despre care vom vorbi mult în acest clip. El e cel care pentru orice problemă avea Marilyn îi dădea rețetă de medicamente, pentru absolut orice. Se zice că Marilyn a devenit dependentă de medicamente tocmai din cauza acestui Grinson. Între timp a fost căsătorită cu campionul de baseball Joe DiMaggio, dar căsătoria a durat puțin, pentru că Joe, în urma acestei faimoase scene pentru un film, a bătut-o. În acea seară, când Joe a bătut-o, a fost sunată atât poliția cât și cei de la Fox, care au decis divorțul lor imediat. Dar despre Joe vom mai auzi, pentru că la un moment dat s-au împăcat și se pare că el a fost mereu marea sa dragoste. Pentru Marilyn a fost singura dragoste adevărată. În acea perioadă Marilyn a suferit o perioadă și de bâlbâială nervoasă. În 55, în aceeași perioadă în care studia actoria, a urmat și cursuri de literatură la UCLA. Ea adora New Yorkul și ura Los Angeles. De ce? Din cauza faptului că în Los Angeles se simțea constant sub presiune. Ea considera că Los Angeles e un oraș rece, oamenii erau reci și că doar aparențele contau. În schimb, în New York studia și era apreciată pentru calitățile ei, nu doar pentru frumusețe. În plus, în New York își făcuse mulți prieteni și îl cunoscuse pe dramaturgul Arthur Miller, cu care s-a și căsătorit pe 1 iulie în 56. Arthur era un intelectual și frecventa politicieni. Pentru Marilyn, Arthur a însemnat mult, atât din punct de vedere profesional, pentru că a învățat multe de la el, cât și de creștere personală. Ea se îndrăgostise de inteligența lui Arthur. Marilyn nu era doar o bombă sexy, așa cum o descriau ziarele. Ea era o femeie curioasă și inteligentă, iar Arthur văzuse asta în ea. Ea nu avusese posibilitatea de a studia, dar avea voința în a o face și făcea o chestie interesantă, și anume, atunci când vorbea cu intelectuali, ea își lua notițe, scria într-o agendă roșie chestiile interesante care le vorbea cu ei, astfel încât să învețe apoi de pe acea agendă și să fie și mai pregătită când trebuia să discute cu un intelectual. În acea perioadă, Marilyn l-a întâlnit pentru prima dată pe președintele Kennedy, dar înainte de această întâlnire, soțul ei, Arthur, a educat-o din punct de vedere cultural și politic. Ea își lua notiție chiar și atunci când vorbea cu politicieni. Deci, în această mică agendă existau notițe atât de la comuniști, cât și de la familia Kennedy. În 1957, Marilyn a încercat pentru prima dată să se sinucidă cu pastile pentru că era în depresie din cauza faptului că voia să aibă un copil cu Arthur, dar nu reușea să rămână însărcinată. A avut câteva pierderi de sarcină și ulterior a descoperit că suferea de o boală rară și că din cauza asta nu putea duce o sarcină până la capăt. În 58 a încercat să se sinucidă pentru a doua oară, tot cu pastile. În timpul înregistrărilor filmului Someone Like Hot, regizorul era și el un perfecționist și o stresa mult pe Marilyn, iar ea apoi nu reușea să doarmă, nu reușea să se odihnească și fiind în depresie, lipsa de somn nu făcea altceva decât să o bage și mai mult în depresie și să ia și mai multe pastile. Din fericire și de data asta a fost salvată la timp. Despre Arthur Miller se mai știe că la un moment dat a fost luat în vizor de cei de la CIA pentru că era comunist. Toți prietenii lui erau comuniști, deci Marilyn trăia printre comuniști în perioada în care a cunoscut și familia Kennedy în timpul celui de-al doilea război mondial. Pe mine, dacă mă întrebați ce a ucis-o pe Marilyn, vă răspund politica. Și ca sinucidere, tot politica. Și acum aflați și de ce. Marilyn încă nu știa unde se băga. Ea era o actriță, nici de cum un politician. Din cauza faptului că era soția unui comunist și frecventa politicieni din rândul Kennedy, a fost și ea luată în vizor de cei de la FBI. Există un document încă de prin 55 în care se vede cum cei de la FBI o urmăreau pe Marilyn pentru că le era frică că poate Marilyn lua informații de la Kennedy și le dădea comuniștilor. Iar apoi aceste informații ajungeau în mâinile lui Fidel Castro.
De ce? Marilyn ușise pentru o perioadă de 3 zile cu un regizor mexican pe nume José Bolaños, iar el era un comunist în Mexic, iar printre amicii lui era un tip pe nume Field, care era un spion de lui Fidel Castro. Un spion puțin mai spart de gură, să spunem așa, pentru că acest tip spunea tuturor că Marilyn i-ar fi dat informații foarte importante și se credea că tipul ăsta îi dădea informațiile lui Fidel Castro, iar Fidel Castro le ducea mai departe lui Khrushchev. În ce mi te-ai băgat, Marilyn? Asta era frica FBI-ului. În 1960 s-a despărțit de Arthur și acest divorț a trimis-o iar direct în depresie și a încercat pentru a 3-a oară să se sinucidă, dar a fost salvată la timp. După divorț s-a întors în Los Angeles, dar mai mult și din cauza criticilor. Ziarele începuseră să scrie despre ea că era deja bătrână. Avea vârsta mea pe atunci, deci eu aș fi o babă acum. Ok. În fine, ea voia să își reia activitatea ca actriță. În acea perioadă cei de la Fox erau puțin sub stres, să spunem așa. Nu mai aveau bani, acționarii băteau la ușă, iar Marilyn a profitat de această ocazie din plin. Le-a zis ceva de genul: ok, vă ajut cu acest film, dar voi, în schimb, îmi trimiteți scenografiile mele înainte de filmări și le modific cum vreau eu. Cei de la Fox au fost de acord, chiar dacă asta a însemnat un dute-vino de scenarii și scripturi modificate, respinse, rescrise. A fost un adevărat teatru de dute-vino între anii 60-62. Dar într-un final, în aprilie 62, încep înregistrările pentru acest film. Aici problemele de fapt erau abia la început, pentru că Marilyn avea migrene, sinuzită, insomnie și asta din cauza dependenței de medicamente de penobarbital, așa că a fost sfătuită să caute un psihiatru. În timp ce căuta un psihiatru, lipsea des de la muncă. Când era prezentă, leșina. Tot în acest moment, printr-o zi în 61, fuge de la filmări pentru a se duce la ziua președintelui Kennedy să îi cânte la mulți ani, cea mai faimoasă știre despre ea. Și acum ne oprim să vorbim puțin despre Kennedy. Marilyn l-a cunoscut pe președinte în timpul unei petreceri tip orgie, organizată de actorul Peter Lawford. Acest actor făcea des astfel de petreceri în care unea lumea Hollywoodului cu lumea politică, un fel de P. Diddy al anilor 60. Tot ceea ce e sigur în legătură cu familia Kennedy este faptul că Marilyn a avut într-adevăr o relație cu președintele JFK, John Fitzgerald Kennedy. Restul sunt doar speculații. Dar John Kennedy, fiind un bărbat însurat, cu copii și cu o imagine curată de păstrat, se zice că la un moment dat ar fi aranjată o întâlnire între Marilyn și fratele său pe nume Robert Kennedy și se zice că Marilyn ar fi avut o relație cu fratele președintelui și că s-ar fi îndrăgostit nebunește de el. John Kennedy în acea perioadă era îngrijorat de situația mentală a lui Marilyn, pentru că nu era deloc o persoană stabilă și tocmai de aceea nu o mai voia ca amantă. Așa că pentru a scăpa de ea, ar fi dat-o fratelui său. Dar în cartea lui Batman, el a spus că de fapt între Marilyn și Robert era o relație de prietenie foarte puternică, platonică. Se zice că chiar cei de la CIA și FBI i-au spus președintelui să o lase în pace pe Marilyn pentru că avea contact cu comuniștii și nu era o chestie ok din punct de vedere politic pentru el. Apoi mai era chestia legată de mafia italo-americană, în care era implicat Robert Kennedy, în sensul că mafia abia aștepta ca toată familia Kennedy să facă un pas greșit. Cunosc detaliile în legătură cu asta, dar nu intru în această poveste pentru că deja clipul va fi foarte lung. Dacă vreți, vorbim într-un alt clip despre Kennedy. Și în acela voi vorbi și despre această situație dintre Kennedy și mafia italo-americană. Ok. În orice caz, amândoi Kennedy aveau pe cap CIA, FBI și mafia. Așa că au abandonat-o complet pe Marilyn pentru că se credea că mafia italo-americană i-ar putea face rău lui Marilyn, tocmai pentru a se răzbuna pe frații Kennedy. Ea în acel moment s-a simțit trădată și abandonată. Toate persoanele din viața ei la un moment dat au abandonat-o. În acea perioadă, vorbim de anii 60-62, ultimii ei 2 ani, niciun psihiatru nu o voia pe Marilyn ca și pacientă, tocmai din cauza problemelor psihiatrice din toată familia ei, al trecutului ei traumatic, al dependenței de medicamente și pentru că de 3 ori a încercat să se sinucidă. Toți doctorii o refuzau, mai precis 7 psihiatri. De ce? Pentru că dacă Marilyn și-ar fi luat viața în timp ce era sub tratament la vreun psihiatru, cariera acelui psihiatru ar fi fost distrusă definitiv.
Cu toate acestea, a existat un psihiatru care a acceptat-o pe Marilyn ca pacientă, Dr. Ralph Greenson. Ea a fost acceptată ca și pacientă de un psihiatru, iar asta era foarte important pentru ea. Ce relație doctor-pacient aveau? Greenson nu era doar un simplu psihiatru. El a dărâmat bariera doctor-pacient cu Marilyn și pentru asta a fost criticat foarte aspru de alți doctori. Marilyn cunoscuse toată familia doctorului și mergea des acasă la ei, cenau împreună, se purtau ca și când ar fi prieteni de familie. Acest psihiatru înțelesese că problema lui Marilyn era singurătatea și tocmai de aceea s-a gândit să îi ofere o familie, familia lui. Cum fratele lui Greenson era comunist, el a povestit că ori de câte ori vorbea cu Marilyn, ea își lua notițe în această agendă roșie și că era o femeie foarte inteligentă. Marilyn în acea perioadă ieșea cu președintele și la fel ea scria tot ce vorbea cu președintele în aceeași agendă roșie. Deci în acea agendă roșie scria atât despre comunism, cât și ceea ce vorbea cu președintele. Greenson pe atunci era faimos printre vedetele de la Hollywood, majoritatea mergeau la el, devenise psihiatrul vedetelor. Numele adevărat al lui Greenson era de fapt Romeo Samuel Greenspun, iar soția se numea Hildegard Troesch. Erau evrei în perioada celui de-al doilea război mondial. Țineți minte această informație pentru voi, pentru părerea voastră personală de la sfârșitul acestui clip. Greenson studiase în Viena psihologia lui Sigmund Freud și muncea pe teoria lui Freud. Pe atunci Sigmund era în viață, deci el l-a văzut pe Sigmund Freud și a studiat împreună cu el. Deci, din nou, Marilyn trăia printre comuniști, avea o relație cu Kennedy, avea probleme cu mafia și mergea la psihiatrii evrei. Toate astea în perioada războiului. Marilyn avea 2 ședințe pe săptămână cu Greenson și cum uita de la o săptămână la alta anumite probleme, ea cumpărase un reportofon și ori de câte ori se simțea singură sau cu moralul la pământ, se înregistra în timp ce vorbea, iar apoi, când avea terapie cu Greenson, îi punea să asculte ce înregistrase în acea săptămână. Și la fel făceau și în timp ce vorbeau. Marilyn înregistra tot ce vorbea cu Greenson și apoi reasculta acasă. Acum, întrebarea tuturor. Aceste înregistrări există? Unde sunt? Nu există. Nu sunt, au dispărut. Dar aici există și secretul profesional. E dreptul lui Greenson să nu le facă publice. În plus, nu ar fi fost o bună publicitate pentru el ca doctor. Bineînțeles că există și alte speculații în legătură cu aceste înregistrări, cum că ar fi ajuns la cei de la FBI, CIA și așa mai departe, dar sunt speculații. Mai există o speculație în legătură cu o cutie cu numărul 36, mi se pare, care se zice că ar trebui să fie deschisă acea cutie în 2036. Cât despre dependența de pastile a lui Marilyn, se zice că Greenson ar fi împins-o și mai mult pe Marilyn în această dependență, pentru că psihiatrul avea mână largă în a prescrie rețete de medicamente pentru orice. Indiferent de ce sufereai, el practic îți prescria calmante și somnifere. În această perioadă Marilyn își cumpărase prima sa locuință în proprietate, un eveniment important pentru ea, pentru că aceasta era prima ei casă. Era o casă în stil mexican și era refugiul ei. Cum Marilyn în această perioadă nu era deloc bine din punct de vedere psihologic, se simțea singură și abandonată, atunci psihiatrul ei Greenson i-a făcut cunoștință cu Eunice Marey, o menajeră care să o ajute pe Marilyn nu doar cu curățenia în casă, ci și să aleagă noua mobilă, să stea cu ea, să vorbească cu ea, să facă shopping împreună, chestii ca între femei, să spunem așa, astfel încât ca Marilyn să nu se mai simtă mereu singură. Psihiatrul considera că Marey ar fi o mare mână de ajutor pentru Marilyn și că îi va face bine această schimbare. Marey mai avea o responsabilitate și anume, ea trebuia să îl sune întâi pe Greenson atunci când existau probleme. Când Marilyn nu era bine, când se întâmpla ceva, prima persoană pe care menajera trebuia să o sune era Greenson. Această menajeră, într-adevăr, i-a fost de mare ajutor lui Marilyn, atât cu munca în noua ei casă, cât și din punct de vedere psihologic. Marilyn, când trebuia să iasă din casă, să facă shopping sau să meargă să aleagă mobilă, își punea o perucă neagră, un batic pe cap și ochelari mari negri și menajera o conducea peste tot. Acum Marilyn era fericită de prima ei casă și mereu ocupată cu treburi ce țineau de renovare, mobilă și așa mai departe. Acum am ajuns la momentul în care cei de la CIA instalează mici microfoane în toată casa lui Marilyn,
cum v-am spus deja, frica lor era ca Marilyn să nu dea informații politice inamicului, iar Marilyn știa asta. Ea știa că e urmărită. De fapt, ori de câte ori avea vreo conversație mai importantă, ieșea afară în grădină să vorbească. Casa lui Marilyn era plină de mici microfoane, dar nu doar de cei de la CIA, ci și microfoane puse de mafie. Cu câteva zile înainte de 4 august, Marilyn a fost invitată de Frank Sinatra la deschiderea unui cazinou să petreacă 2 zile acolo. Printre invitații era Peter Lawford și Bobby Kennedy. Era ciudat faptul că Bobby Kennedy era invitat, având în vedere că acel cazinou aparținea mafiei care avea probleme cu familia Kennedy. Bobby era cumnatul lui Robert și era procuror general. Serviciul lui era chiar împotriva mafiei. Frank Sinatra și Marilyn aveau o relație bună de prietenie, iar Frank cunoștea situația dintre Marilyn și familia Kennedy, tocmai de aceea a invitat-o în speranța că se vor întâlni și vor lămuri toată situația. Pentru că se pare că după ce și Robert Kennedy a părăsit-o pe Marilyn, ea suna la secretariat în biroul lui de 10 de ori pe zi, zilnic. Părea foarte obsedată de Robert, iar asta era o problemă. FBI acum considera că Marilyn era foarte instabilă mental, deci intenția lui Frank Sinatra era de a liniști apele, cum s-ar spune. Dar nu e deloc așa, pentru că Marilyn, odată ajuns acolo, în prima seară, a fost drogată și abuzată de oamenii lui Sam Giancana. În acea seară, practic, la un moment dat, Peter Lawford o ia pe Marilyn deoparte și îi spune că Bobby nu vrea să mai aibă de-a face cu ea. Marilyn, când aude, se enervează. Ea lua zilnic calmante și somnifere, iar în acea seară avea deja în corp multe medicamente, iar de nervi începe să bea mult. Foarte mult. Acum nu se știe dacă în acea băutură au fost puse și alte chestii. Oricum, la un moment dat, ea leșină. Atunci, Paul D'Amato, Acaschini și John Rosselli o duc pe Marilyn într-un bungalow, o dezbracă, aduc alte prostituate și fac orgie cu Marilyn leșinată. În acea seară, Marilyn a fost violată și fotografiată. Când s-a trezit, ea nu avea amintiri, dar când s-a uitat în jurul ei, înțelesese ce se întâmplase, așa că a fugit de acolo. Pentru a o fotografia pe Marilyn dezbrăcată a fost folosită fotocamera lui Frank Sinatra și în legătură cu asta se spunea inițial că și el ar fi participat la această orgie, dar nu este adevărat, pentru că Frank Sinatra avea o relație de prietenie cu Marilyn și o respecta. 2 zile mai târziu, Frank Sinatra duce camera fotografică pentru a scoate pozele și găsește 9 poze cu Marilyn dezbrăcată. Atunci el îi spune fotografului Billy să elimine toate acele poze, inclusiv negativele, pentru că acele poze nu trebuiau să iasă. Din acele 9 poze au fost distruse doar 8. Singura poză care nu a fost distrusă a ajuns în mâinile unei jurnaliste, iar această jurnalistă a contactat-o pe Marilyn să o întrebe ce e cu acea poză. O poză în care Marilyn e dezbrăcată pe un pat împreună cu mafia. Marilyn, încă șocată de ceea ce îi se întâmplase, începe să vorbească cu ziarista, povestindu-i că ar vrea să facă o conferință de presă în care să povestească cum Kennedy a abandonat-o. A început să-i spună jurnalistei despre niște rachete în Cuba, despre planul președintelui de a-l ucide pe Fidel Castro, iar asta nu e o noutate astăzi. Se știe că atât mafia cât și serviciile secrete erau mână în mână pentru a-l ucide pe Fidel Castro pe atunci. Ea a continuat discuția cu jurnalista spunându-i și despre Roswell. I-a spus că știe de la președinte despre un obiect zburător care a avut un accident pe planeta noastră și că are toate aceste informații scrise într-o agendă roșie și că dacă ar da toate acele informații ziarelor, s-ar crea o mare criză națională. Acum, de pe ce telefon credeți că au vorbit cele două? Evident, cu telefonul din casa lui Marilyn, care se știe că era plină de microfoane. Marilyn nu era proastă, a făcut-o intenționat, pentru că ea apelurile într-adevăr importante le făcea de la telefoanele publice, nici de cum cu telefonul din casă. Am ajuns pe data de 4 august 1962. Ce s-a întâmplat în acea zi? Dimineață, Marilyn, împreună cu guvernanta, cu Eunice Marey și cu o jurnalistă pe nume Pat, care îi era prietenă, apropo de această jurnalistă,
era jurnalista care a făcut-o să devină faimoasă oarecum. Era prietena ei și mereu scria articole despre ea. Deci era cu menajera și cu jurnalista asta care îi era prietenă, plantau flori în grădină. Nimic ciudat. În jurul orei 12 s-au pus să doarmă puțin, iar pe la ora 15 a sosit un camion cu mobilă nouă pentru casă. La ora 16, Peter Lawford și Robert Kennedy intră în casa lui Marilyn. Prezența lor în casa lui Marilyn în acea după-amiază a fost confirmată ulterior de mai multe persoane. De ce Peter și Robert s-au dus să o viziteze pe Marilyn, având în vedere că Robert nu mai voia să aibă de face cu ea? Probabil din cauza conversației pe care Marilyn a avut-o cu ziarista la telefon. Menajera Marei, la circa 20 de minute după intrarea celor doi bărbați în casă, a ieșit din casă cu scuza că se duce la cumpărături, povestind că situația între cei trei era foarte tensionată. Poveștile spun că Robert, la un moment dat, a început să urle la Marilyn, întrebând-o în continuu unde e. Unde e? Referindu-se probabil la agenda ei roșie. Marilyn, evident, nu le zice unde e, iar cei doi se pun să caute prin toată casa. Se zice că în acel moment Marilyn a avut o criză isterică și, de nervi, a luat un cuțit din bucătărie, l-a îndreptat spre Robert, spunându-i să iasă din casă. În acel moment, Lawford se bagă între ei, încercând să o calmeze pe Marilyn, dar ea începe să strige și să urle, moment în care cei doi fug din casă. Robert Kennedy știa că în casa lui Marilyn erau plasate microfoane de cei de la CIA. Dar ceea ce nu știa el era că în casa ei existau microfoane și de la mafie. Asta el nu știa. Fred Otaș era un investigator privat angajat de mafie. Era cel care pusese microfoane în casa lui Marilyn și ulterior a povestit că după ce a ascultat ceea ce se întâmplase și-a dat seama că Kennedy era foarte îngrijorat de acea discuție dintre Marilyn și jurnalistă. După ce Kennedy și Peter pleacă, Marilyn îl sună pe psihiatrul ei, Grinson, care imediat se duce acasă la ea și îi dă o doză de pentobarbital diluat în apă pentru a o liniști. Între orele 17 și 19, Marilyn ia alte 12 pastile de Nembutal fără ca Grinson să știe. Între timp, ea își liniștește și prietena, jurnalista Pat, spunându-i să plece liniștită acasă, că e mai bine, e ok, iar Pat pleacă, dar înainte de a ieși din camera lui Marilyn, ea fură de pe noptiera ei flaconul de pastile Nembutal, tocmai pentru că știa că Marilyn luase deja foarte multe pastile și era îngrijorată ca nu cumva să ia mai multe, deci în teorie Marilyn Nembutal prin casă nu mai avea. După ora 19, Peter Lawford a sunat-o pe Marilyn să o invite la o mică cină în acea seară, chestie bineînțeles cel puțin ciudată. Ea a refuzat invitația și i-ar fi spus să o lase în pace că e obosită și să îl salute pe președinte, spunându-i adio din partea ei. Despre acest adio se zice că ar fi fost înțeles greșit, pentru că ea prin acest adio se referea la faptul că nu mai avea de gând nici ea să mai aibă de face cu familia Kennedy și că nici de cum era un adio de sfârșit de viață. Lawford în acea seară, după acea ultimă convorbire, ar fi sunat-o pe Marilyn de mai multe ori, dar telefonul suna mereu ocupat. Acele telefoane vechi, fixe, cu fir, atunci când nu aveai chef să auzi telefonul sunând, ridicai receptorul și îl puneai lângă telefon, astfel încât suna mereu ocupat. În una din teorii, exact așa e descrisă această situație în care Lawford o suna în continuu. În jurul orei 20, Marilyn se pune la somn, dar nu reușește să adoarmă, așa că decide să ia alte pastile de Nembutal, dar flaconul de pe noptieră dispăruse. Ce face ea? Își face un cocktail de medicamente de cloralhidrat, un alt sedativ hipnotic, în speranța că va adormi, dar nimic. De ce? Pentru că în acea după-amiază, după cearta cu cei doi bărbați, în corpul ei exista o doză mare de adrenalină, iar efectul acestui cloralhidrat era acela de a mări adrenalina deja existentă în corp. Ce face Marilyn? Își face un al doilea cloralhidrat. Începuse la un moment dat să se simtă rău și nu reușea să urle. Menajera avea televizorul dat tare și nu auzea. La ora 20:20 sună telefonul. Era Peter Lawford. Marilyn răspunde, dar nu reușea să vorbească bine, corect. La care Peter îi spune ok, te lasă dormi, ne auzim mâine.
Peter se gândea că probabil Marilyn deja adormise sau căuta doar atenție, pentru că nu ar fi fost prima dată când Marilyn se comporta așa. Se pare că avea oarecum obiceiul de a căuta atenție făcând astfel de scene. După acest apel, ea a leșinat. Ulterior a ieșit la iveală că în acea seară Lawford avea de gând să vină să o vadă pe Marilyn, pentru că era oarecum îngrijorat. Dar invitații săi de la cină i-ar fi spus ceva de genul: cum să te duci acolo? Dacă într-adevăr se întâmplă ceva rău, fața ta, cât și cea a lui Kennedy, ar fi pe toate ziarele. Nu te duce. Și nu s-a mai dus. Dar totuși l-a sunat pe Milton, avocatul lui Marilyn. Iar Milton l-a liniștit spunându-i: a, nu te îngrijora, nu e nimic, face mereu așa. Avocatul, pentru a se liniști totuși, o sună pe menajeră, pe Marey, și o întreabă dacă Marilyn e bine. Marey spune că e bine, dar pentru a fi tot siguri, îl liniștește spunându-i că va controla oricum. Se duce să controleze, iar aici există două versiuni de mărturie diferite de ale menajerei. Marey se duce să controleze, dar nu reușește să intre în cameră pentru că ușa era încuiată. Asta în a doua versiune, pentru că în prima versiune menajera spune că ușa era întredeschisă, dar nu reușea să intre în cameră pentru că ceva greu era în fața ușii. Apoi se duce să vadă de pe fereastră ce se întâmplă și o vede pe Marilyn în fața ușii leșinată cu receptorul de la telefon în mână. În acel moment intră în casă și îl sună imediat pe doctorul Grinson. Acum, din cauza multiplelor versiuni și teorii, sunt nevoită să vă duc direct la ora 4:25 dimineața, când sergentul Jeff a primit un telefon în care i s-a comunicat că Marilyn Monroe s-ar fi sinucis. Cel care a sunat a fost doctorul actriței Ralph Engelberg. Imediat, sergentul de poliție s-a îndreptat spre casa lui Marilyn din Brentford. Când a ajuns la ușă, l-a întâmpinat menajera, doamna Murray. În cameră erau două persoane, dr. Ralph Engelberg, care era medicul personal al lui Marilyn, și psihiatrul Grinson. Sergentul imediat a remarcat un lucru ciudat. Camera era prea ordinată. Marilyn a fost găsită întinsă pe burtă, pe pat, dezbrăcată, cu fața într-o parte. Scena i s-a părut stranie și nenaturală polițistului, care credea că nu era o supradoză, având în vedere felul în care se afla corpul. De obicei, în cazurile de supradoză, victima are convulsii, corpul se contorsionează sau apar alte semne evidente, cum ar fi vărsăturile. Măcar atât am învățat și eu din Breaking Bad. Astfel, sergentul a început să adreseze întrebări menajerei și celor doi medici prezenți. În timpul interogatoriului, Engelberg părea extrem de tăcut și răspundea greu la întrebări, iar doctorul Grinson afișa un comportament destul de schimbător, trecea brusc de la a fi disponibil și în a colabora cu polițistul la un aer carismatic ciudat și chiar cu o atitudine defensivă câteodată. Menajera, însă, polițistului i s-a părut și mai ciudată. Atunci când polițistul a sosit, femeia făcea curățenie în casă și împacheta rufele uscate. Totuși, acesta e un detaliu care nu e de judecat, pentru că fiecare persoană reacționează diferit, poartă doliu diferit. În astfel de situații și eu am observat, din alte cazuri, că multe femei își găsesc refugiul în curățenie. Menajera declara mai târziu că Marilyn și-ar fi dorit ca locuința să fie impecabilă și că tocmai în curățenie se și refugiase. Menajera Marey, bineînțeles că l-a sunat prima dată pe Grinson. Nu a sunat nici ambulanța, nici poliția. Mică paranteză, de ce spun ambulanța? Pentru că se pare că Marilyn, când a fost găsită la 12 noaptea, era inconștientă, dar nu era moartă. Nu era încă moartă. Mai mult de atât, menajera a oferit inițial o variantă a evenimentelor, spunând că a găsit-o pe Marilyn în jurul miezului nopții, 12 noaptea, dar mai târziu și-a schimbat declarația, susținând că a găsit corpul la 10. Aici vă povestesc alte câteva mici detalii care ulterior au fost desmințite, să spunem așa. Menajera, în ambele versiuni, ori la 10 noaptea, ori la 12 noaptea, depinde de versiune, s-a dus la baie și, trecând pe lângă camera lui Marilyn, ar fi văzut pe sub ușă că avea încă lumina aprinsă, dar nu s-a alarmat, pentru că din cauza problemelor de insomnie, Marilyn avea obiceiul de a telefona prietenilor noaptea. Ani mai târziu, când o nouă familie a cumpărat casa lui Marilyn, ei au povestit că din acea cameră e imposibil să vezi lumina pe sub ușă, pentru că mocheta e extrem de groasă și nu permite trecerea luminii pe sub ușă. De exemplu, polițiștii au omis să controleze acest detaliu. Dar
Un detaliu observat de polițiști era faptul că menajera, pentru a se duce la baie, nu trecea deloc prin fața camerei lui Marilyn. Versiunile medicilor lui Marilyn și ele s-au schimbat după ce au ieșit analizele autopsiei. Autopsia ulterior a confirmat că corpul lui Marilyn a fost mutat cel puțin o dată în acea noapte, după ce ea murise. A murit pe podea, iar apoi ar fi fost mutată în pat. Au ajuns la această concluzie datorită semnelor de pe corpul ei, în special celor de livor mortis. Livor mortis corespunde unui set de modificări ale culorii pielii care apar în orele de după moarte. Când circulația sângelui se oprește, acesta este supus forței gravitației. Datorită acestui fenomen, sângele tinde să se concentreze în zonele înclinate ale corpului. Așa apar acele pete roșii-violet pe corp și se numesc livor mortis. Aceste pete de pe corpul lui Marilyn nu corespundeau cu poziția ei în pat. Atunci medicii au recunoscut că Marilyn, da, a murit pe jos, stând cum stau eu acum, cu spatele pe ușă, dar continuă să spună că ușa era încuiată, ceea ce apoi au modificat din nou. Deci, ei continuă să spună că ușa era încuiată și pentru a intra în camera ei, Grinson a spus că a fost nevoit să spargă geamul din camera ei pentru a-l deschide și că așa a intrat în cameră, iar Marilyn era pe podea cu spatele pe ușă și cu telefonul în mână. Batman, cel care a scris cartea despre faptul că Marilyn a murit în timp ce vorbea la telefon, a spus că menajera avea obiceiul să se uite la televizor cu volumul dat mai tare, pentru că nu auzea bine și că probabil când Marilyn a început să se simtă rău, nu reușea să țipe și probabil a încercat să o sune pe menajeră, dar era prea târziu, pentru că își pierduse deja cunoștința, leșinase. Cât despre geamul spart, curios era faptul că agentul Jeff nu a văzut nicio urmă de geam spart, dar doctorii s-au apărat spunând că în timp ce așteptau ca cei de la Fox să le spună ce să facă, l-au sunat pe nepotul menajerei să vină și să repare geamul. Ulterior a ieșit la iveală că prima persoană pe care au sunat-o când au intrat în camera lui Marilyn a fost chiar nepotul menajerei. Abia apoi au sunat la Fox și așa mai departe. Despre ușa încuiată s-a discutat mult, pentru că Marilyn nu o mai încuia de mai bine de un an de zile, de când fostul soț o scosese din psihiatrie. Pentru ea rămăsese o traumă să se simtă încuiată. Pentru că la un moment dat, ceea ce nu v-am povestit, e că Marilyn a fost închisă în psihiatrie, s-a închis singură în psihiatrie, s-a dus și s-a închis. A avut oarecum o traumă stând în psihiatrie, pentru că ei o încuiau într-o cameră albă, în cămașă de forță, cu un pat și se simțea ca și cum ar fi claustrofobică. Iar până la urmă, fostul ei soț, DiMaggio, a scos-o din acea psihiatrie și tot în ultimul an de viață al ei reluase mai mult sau mai puțin legătura, relația cu DiMaggio. Grinson, la întrebarea de ce nu ați sunat direct ambulanța, el a spus că în contractul cu Fox era scris că atunci când o persoană faimoasă moare, sunt obligați să fie întâi anunțați cei de la Fox, pentru a decide ei ce să facă în continuare. Și așa a și făcut. Iar asta e adevărat. Cei doi medici au spus că de la 12:01 noaptea până la 4:30 dimineața au așteptat ca cei de la Fox să le dea permisiunea de a suna la poliție. Apoi, cu siguranță, cei de la Fox au intervenit în a curăța camera divei de toate chestiile importante, cum ar fi contractul cu Fox, scenografii, care se pare că, cel puțin pe atunci, era un drept de-al lor contractual, probabil și astăzi. Și făcând asta, au contaminat camera divei și toate probele posibile și tot ei ar fi pus-o în pat pe Marilyn. Ea, când a fost găsită de polițist, avea pete livor mortis pe partea dreaptă, dar capul ei era pe pernă pe partea stângă. Investigatorul Otaș, angajat de mafia, a recunoscut ulterior că și el a fost trimis să curețe camera. Tot din autopsie, motivul morții era overdose de Nembutal. E un pentobarbital derivat barbituric, fiind utilizat ca sedativ hipnotic pentru introducerea somnului de scurtă durată în insomnii. Mai este utilizat în preanestezie și în anestezia veterinară. De asemenea, în unele state este utilizat pentru a realiza pedeapsa cu moartea prin injecție letală, de exemplu în Texas. Căile de administrare disponibile sunt orală, intravenoasă, intramusculară și rectală. Acum, probabil veți zice, Ana, ce ne interesează pe noi ce medicament e și cum se administrează? Ba da. De ce? Tot din cauza autopsiei, pentru că se întâmplă ceva cel puțin suspect. Din cauza faptului că Marilyn luase acest medicament ca pastilă,
dar în camera ei nu exista niciun pahar cu apă, agentul Jeff a povestit că e sigur 1000% că nu a văzut niciun pahar cu apă și după ce i-a întrebat pe doctor cu ce a luat atât de multe pastile pentru că nu avea apă lângă ea, câteva minute mai târziu din senin au găsit un pahar în baia din camera divei. Acest agent de poliție a stat acolo aproximativ 40 de minute, după care tura sa de muncă se încheiase și au venit alți 2 agenți de poliție. Unul din ei se numește Ianone. Celălalt nu mai știu, dar numele Ianone mie mi-a rămas în cap pentru că în sudul Italiei, până prin anii 80, exista o familie pe nume Ianone și făceau parte din mafie. Cum pregătesc un caz românesc în care vă voi vorbi mult despre mafie, în ultima săptămână am studiat despre mafia românească și cea italiană și când ascultam despre moartea ei, acest nume l-am reținut. Cine știe, având în vedere toate relațiile ei cu comuniștii, cu mafia și așa mai departe, orice e posibil în această poveste. Un alt detaliu ieșit la iveală după mult timp e că apa din camera lui Marilyn fusese oprită tocmai din cauza faptului că Marilyn avea încă șantier în grădină și în casă. După cum știm deja, ea încă cumpăra mobilă și renova, dar asta pe atunci nu știa nimeni. Alt detaliu omis. Cât despre autopsie se întâmplă ceva. Ora decesului a fost stabilită între 9:30 și 10:30 seara. Medicul legal, după ce a examinat stomacul și mațele, nu a găsit doze mari de pentobarbital. Era o doză mare, dar nu era de ajuns încât ca Marilyn să moară, pentru că corpul ei era deja obișnuit să primească doze destul de mari de pentobarbital. În schimb, în analizele de sânge, avea o doză enormă de acest medicament. Și vă reamintesc că pentobarbital ea nu mai avea în casă. Pentru el asta era suspect, așa că a controlat corpul atent să vadă dacă există urme de siringă și nu existau. Atunci a decis să trimită într-un alt laborator să fie analizat rectul și intestinul gros pentru a vedea dacă există urme de supozitor. Pentru că una din căile de administrare ale acestui medicament este cea rectală. Știți ce s-a întâmplat? După câteva săptămâni, medicul legal, când vede că nu a primit niciun răspuns de la acel laborator, îi sună să îi întrebe ce s-a întâmplat. Iar ei au spus că nu știu nimic, că ei nu au primit absolut nimic. Intestinul gros al lui Marilyn a dispărut, iar asta e cel puțin suspect pentru toți. Până în acest punct al clipului, cu siguranță fiecare dintre voi v-ați făcut deja o părere de ceea ce s-a întâmplat. Din acea casă, în acea seară, a dispărut și o agendă roșie extrem de importantă atât pentru CIA, cât și pentru Kennedy, cât și pentru mafie. Vă amintiți agenda ei micuță roșie în care scria ce vorbea cu toți bărbații interesanți din politică? Asta a fost tot pentru astăzi, sunt curioasă să știu care e teoria voastră despre ceea ce s-a întâmplat, așa că scrieți-mi în comentarii. Părerea mea e că știu că nu interesează pe nimeni părerea mea, dar o să o spun oricum. Bazându-mă pe fapte și nu pe speculații, părerea mea e că inițial ea într-adevăr intrase în overdose ca accident. Dar după părerea mea, ori serviciile secrete, ori mafia, când au aflat, s-au gândit ceva de genul acum e ocazia noastră. Personal, eu nu cred că Kennedy are de face cu moartea ei, pentru că dacă te pregătești de o crimă, nu te duci în casa ei în aceeași zi, nu te lași văzut de vecini, prieteni, menajeră și așa mai departe. Cât despre psihiatrul ei, Grinson, încă văd multă umbră. Fiind un evreu educat în timpul războiului, sigur avea de-a face cu oameni din politică sau chiar cu mafia. În toată această poveste, Grinson e cel care nu mi-a plăcut deloc și nu m-a convins. Acum, care e părerea voastră? Vă aștept în comentarii să discutăm. Pa, pa!